iată, așadar au revenit discuțiile despre buget. Avem un deficit bugetar pe primul trimestru care pare să fie foarte mare, cel puțin față de cât ar fi fost prognozat. Pe de altă parte, este o discuție acum în interiorul guvernului cu privire la alocarea de fonduri pentru anumite cheltuieli sociale, în mod special pensii și salarii. Salariile au fost majorate la anumite categorii sociale, iar pensiile din luna septembrie ar trebui să fie modificate în sensul creșterilor, pentru că se va face, cel puțin teoretic, o nouă lege care va actualiza toate pensiile. Vom discuta despre acest subiect destul de delicat, pentru că vine într-un moment în care toată lumea se pregătește de alegeri, toate alegerile în acest an, cu profesorul de economie Alexandru Bodislav. Bun găsit, domnule profesor. Bine v-am regăsit. Să o luăm puțin înapoi și să ne gândim la următoarea chestiune care, iată, este discutată acum de Ministrul Finanțelor într-o altă cheie. Anul trecut nimeni nu vorbea despre rectificare bugetară începând din septembrie pe motiv că nu este necesară și că există un fond de rezervă la dispoziția premierului care putea să alimenteze cheltuielile bugetare etapizat în funcție de necesarul pe care îl prezenta fiecare minister. Acum însă domnul Boloș vine și spune că nu e nevoie să avem surse de finanțare stabilite până la sfârșitul anului, pentru că va urma o rectificare în luna august, așa cum e de obicei cunoscut. Însă există o diferență. Anul trecut nu era nevoie, acum este nevoie sau este așteptat abia în august. Sunt corelate cele două, respectiv deficitul bugetar pe primul trimestru foarte mare, peste 2% din PIB, este corelat cu lipsa rectificării din august 2023. Pentru că atunci ce au făcut? Nu numai că nu au realimentat proiectele în derulare, nu numai că nu au creat noile linii de finanțare pentru partea de creditare a infrastructurii pe care atunci o construiau, au înghețat proiecte sau le-au finanțat pe datorie până în ianuarie 2024, când le-au achitat restanțele din august până în 2024, care trebuiau incluse în rectificarea bugetară, care n-a fost, și acești bani, vreo 60 de miliarde de lei, au intrat în deficitul bugetar pe ianuarie, februarie și martie, care este deja 2% din PIB. Dacă o ținem în ritmul ăsta, termină anul undeva la 7%, spre 8% chiar, ceea ce este aberant, excesiv, este un termen frumos folosit. Și acest lucru arată că, deși spune Boloș că nu exista nevoie a rectificării bugetare anul trecut, dar acum este nevoie pentru că au nevoie să vadă cum creează, cum formează construcția bugetară, de fapt problema lor care este? Nu au putut calcula cei de la Ministerul de Finanțe designul modului în care vor colecta conform legii 296. Pentru că începutul de an a fost dezastruos, iar o vișinată inflației, care așa e o pilulă amară, e și dulce și amară în același timp, pentru că e să discutăm despre această inflație, care pentru unii economiști înseamnă o gură de oxigen pentru guvern, pentru alții înseamnă că a fost o situație care i-a încurcat pe cei care au proiectat bugetul. Da, și faptul că Boloș recunoaște că va fi nevoie sau va fi o rectificare anul ăsta, este rezultatul faptului că au proiecte foarte mari în derulare, pe care nu le pot finanța până la finalul anului și le finanțează pe bucăți. Asta înseamnă că în luna iunie, când va veni Comisia Europeană, cum spunea mai devreme ministrul, se va întâmpla următorul lucru. Vor spune așa: nu putem micșora foarte mult deficitul bugetar sau ținta, pentru că avem proiectele astea de infrastructură pe care noi trebuie să le terminăm. Metrou București, Magistrala 6 și așa mai departe. Sunt foarte multe proiecte mari pe care ele derulează acum și care nu au finanțarea necesară. Chiar dacă vine o parte din partea Comisiei Europene, o parte din PNRR, o parte de la BERD și BEI, există foarte multe probleme pentru că ei nu pot asigura cash flow-ul de care are nevoie fiecare proiect în parte. Și de aceea se gândesc așa: ANAF își va face treaba, va începe să colecteze, va începe să fie totul mai transparent cu e-factura.ro, iar în august putem să avem niște bani pe care acum nu putem să-i preconizăm, pentru că legea 296 a dat peste cap modelul de încasări. Dar momentan nu s-a schimbat nimic și acolo e marea problema lor. În acest 296 despre care vorbește oricine se pricepe cât de cât la ce se întâmplă în sistemul public și afectează chiar și cel privat, dar prin faptul că se colectează impozite într-un anumit mod și e factură, acest 296 a fost de fapt forma prin care guvernul Ciolacu a vrut să sistematizeze, restructureze și să ușureze finanțele publice, în sensul că
sau ar fi trebuit să restructureze sistemul public la nivelul personalului, ar fi trebuit să eficientizeze, flexibilizeze instituțiile publice. În realitate, 296, că aici este paradoxul, 296 este aplicat mai ales în companii ale statului sau care au un anumit tip de finanțare prin intermediul fondurilor publice. În schimb, toate instituțiile publice clasice, gen ministere, au rămas pe modelul vechi pentru că a fost prorogată, amânată această aplicare până în luna iunie. Adică, cumva, singur guvernul și-a încurcat socotelile, dar asta e probabil o discuție care nu mai contează acum, pentru că ceea ce contează este ceea ce a spus mai devreme, și anume veniturile, colectarea veniturilor, încasarea de venituri. Pe de o parte, ANAF a încasat foarte mult, mai mult decât în alți ani. Numai că aici trebuie să explicați de ce a încasat mai mult, ca să vedem dacă încasările acestea aduc o plus valoare sau este doar o formă prin care se colectează niște bani, dar cheltuielile sunt tot mai mari față de acum un an, față de acum 2 ani. Ca să ne dăm seama, anul trecut a fost dezastruos ca și colectare pentru ANAF. Însă, acum 2 ani a fost cel mai bun an din istoria ANAF la colectare. Anul acesta se dovedește a fi cu 0,6% pe trimestru mai bun ca acum 2 ani, când a fost cel mai bine. Deci lucrurile se mișcă pozitiv. Însă, este rezultatul elementelor care erau în zona gri a economiei și care au fost clarificate prin legea 296. Există evaziune, există economie subterană în continuare, dar anumite elemente au fost corectate prin legea 296 și prin aplicabilitatea ei. Pe lângă asta, un mare defect ce ține de partea de cheltuieli este fix faptul că au amânat până în iunie și probabil că vor mai amâna încă un trimestru aplicarea 296 în administrația publică și centrală și locală. De ce? Pentru că nu și-au dat seama cum ar trebui să aplice, de exemplu, comasarea departamentelor și șefii de departament. A fost o scăpare și asta le-ar fi creat o nebuloasă din perspectiva documentației și din perspectiva democrației resurselor umane. Și asta este un element care ar fi blocat pur și simplu administrația locală. Nu s-au gândit la asta când au pus-o pe foaie, au gândit macro, prea macro și s-au adresat către companii. Pe lângă asta, ei încearcă să construiască un cadru prin care să demonstreze că economic, dacă împingi lege după lege după lege care șlefuiește din ce în ce mai mult obiectul pe care vrei să-l obții la final, vei obține încasări. Ceea ce nu s-a întâmplat. Repet, sunt foarte mici diferențele între cum era economia în 2022 și cum e economia în 2024. Și acest lucru ne arată că guvernul stă pe loc, încearcă să împingă soluții din ce în ce mai pompieristice și poate vor rezolva ceva. Ei încă nu se uită la economia subterană din vari motive și încă nu înțeleg modul în care economia subterană este aceea care trebuie adusă în față ușor, nu doar cu mici finisaje și fine-tuning făcut pe anumite elemente care deja erau aproape transparentizate. Ei acolo nu vor să umple momentan. E foarte complicat, este costisitor și acest lucru aduce și un dezechilibru și mai mare, pentru că statul nu se reformează, 296 a reformat fiscal o parte din companiile private și de stat și în momentul de față ne aflăm în situația în care statul încă se apucă să cheltuie enorm, lăsând la o parte proiectele de infrastructură care sunt importante, dar ca venituri are un suflu foarte obosit, pentru că 0,6% în plus după 2 ani de reinginerie fiscală este foarte puțin. Pe de altă parte, am spus mai devreme că vom discuta despre inflație. România este, din nefericire, de 2 ani în topul țărilor europene cu cea mai ridicată rată a inflației. Putem găsi cauze, explicații, le prezintă și guvernul, însă, statistic vorbind, lucrurile stau așa. Și, cum am zis mai devreme, unii spun că e un rezultat prost, ca să nu zic dezastruos, având în vedere că de la pandemie încoace lucrurile evoluează negativ. Alții spun, nu, dom'le, nu este chiar așa de rău, pentru că acest lucru este în beneficiul statului, pentru că colectează mai mulți bani din toate aceste taxe numite generic inflație, fiindcă toate prețurile au crescut și taxele pe care le ia statul de la fiecare în parte din cauza sau datorită acestei inflații. Volumetric vorbind, statul încasează foarte bine acum. Realmente vorbind, încasările sunt de fapt cu vreo 80% mai mici în monedă exprimată în puterea parității de cumpărare.
Respectiv, dacă plusul pe 2023, dacă plusul de încasări bugetare față de 2022 a fost de vreo 61 de miliarde, economic vorbind, doar 14 miliarde a fost plus cu adevărat. Restul, 47 de miliarde, au fost bani colectați excedentar datorită ratei inflației pe care am avut anul trecut. Ca să ne dăm seama cât de rău o duc românii de fapt, gândiți-vă așa. A fost un an cu 14% inflație, 14%, un an cu aproape 10%. Ei bine, astăzi, creșterea economică a României pe 2023 a fost de 2,1%, la o inflație medie de 10,8%. Practic, noi trebuie să scoatem rata inflației din volumul economiei, din produsul intern brut, pentru a înțelege unde suntem. Ca să vă zic și mai simplist, noi astăzi, în 2024, ca nivel de trai, suntem mai săraci ca un român mediu din 2018. Efectiv și realmente vorbind. După pandemie, după rata inflației ridicată, după anumite sincope de politică macroeconomică, asta înseamnă când tu mergi în contrapartidă cu evoluția economiei. Nu este neapărat vina guvernelor din 2020 până astăzi, este și vina instrumentului politic pe care îl folosește Uniunea Europeană, situația geopolitică, plus ca bonus războiul din Ucraina. Bun, acum, dacă fiecare dintre noi simțim că, de fapt, suntem puțin mai săraci sau mai mult, depinde cât am avut fiecare veniturile comparativ, din cauza inflației, din cauza politicilor fiscale, din cauza creșterii TVA-ului, deși s-a spus că n-a crescut TVA-ul, în realitate s-a eliminat TVA-ul mai mic și s-a ajustat la cel mediu sau mai mare, adică cele două tranșe, 9 și 19%, pentru fiecare produs. Deci dacă sunt aceste lucruri, se mai adaugă ceva, și anume faptul că se prezintă o situație, acest produs intern brut al României, ca fiind exploziv comparativ cu multe alte țări europene, aproape că discutăm când depășim Spania. Este sau nu acesta un motiv de satisfacție, de valorizare a muncii românilor și de trai al acestora comparativ cu alte națiuni? Din păcate, produsul intern brut este o metodă de calcul pompieristică, în sensul că arată practic cifra de afaceri în bunuri finale și servicii finale într-o economie într-un an. Ei bine, acest lucru nu arată de fapt valoarea economiei și cât de bine o duc cei din acea țară, pentru că ne uităm și la mărimea țării respective. Noi, când am depășit Grecia, deși Grecia o duce rău după situația economică din 2007, ei bine, noi per capita am fost mult mai târziu în stare să-i ajungem și să fim calitativ mai bine decât grecii. Problema noastră este că noi venim cu valori politice, mai mult o valoare politică decât economică, PIB-ul, și mai degrabă ar trebui calitativ să măsurăm PIB pe cap de locuitor. Când noi vom ajunge Spania PIB pe cap de locuitor și să avem și o monedă națională care este liberă în a fluctua pe cursul de schimb, atunci putem spune calitativ că vom depăși Franța și Italia chiar. Bun, să ne întoarcem puțin la lucrurile reale, nu vorbim așa utopic. România anul trecut a avut un deficit care s-a învârtit în jurul la 5,5 pe ceea ce a declarat guvernul, deși Comisia Europeană a venit ulterior și a spus că a fost mai mare. Acest lucru nu îl înțeleg foarte clar. Dacă raportezi ceva și apoi vine cineva care spune n-a fost atât dintr-o dată, nu înțeleg dacă e chestiune de încredere sau e o chestiune facultativă, opțională, fluctuantă, cât raportezi. Ei bine, anul acesta guvernul a spus că va fi 5% deficitul. E important deficitul, pentru că în funcție de acest lucru ne vom da seama de unde vin banii, dacă pot fi plătite salariile, pensiile, așa cum spune Ministrul de Finanțe că vor fi, nicio problemă. Deci, anul acesta deficitul ar putea să sară undeva la 7 spre 8%. Guvernul nu spune că se întâmplă acest lucru, ci a proiectat 5%. Este posibil ca, de fapt, Comisia Europeană, prin mecanismele sale, prin modul în care țările acceptă sau nu să își echilibreze finanțele și să intre sau nu în deficit excesiv, așa cum este denumit el la Comisia Europeană, tot ce e peste 3%. Este posibil ca guvernul să găsească o metodă, o cheie prin care să convingă Comisia Europeană să accepte un buget, un deficit mult mai mare pe mai mulți ani? Este posibil dacă arată un trend
care este susținut de măsuri macroeconomice, de reforma ANAF și de un mecanism prin care creează o soluție de colectare mai eficientă la bugetul de stat. Norocul nostru, în ghilimele, este că Uniunea Europeană știe despre noi că 1 leu din 3 nu colectăm. Și pentru că știe acest lucru, știe că avem o marjă foarte mare să recuperăm dacă mergem pe acei bani. Dacă noi reușim să recuperăm mai mult, din ce în ce mai mult din ce trebuia să recuperăm deja și găsim o soluție prin care să demonstrăm o procedură, un proces prin care să arătăm Comisiei Europene că putem face acest lucru, ne pot lăsa să facem un timeline de vreo 7 ani, cum a zis Boloș, în care putem să spunem că, uite, ne ia 7 ani să ajungem de la 6,6 cât a fost la 1 ianuarie 2024, până la 1 ianuarie 2031 să ajungem înapoi la 3%. Ce a spus Boloș e realist. Nu poți să sar de la 7% la 3% într-un an. Asta clar. Dar să spui că anul ăsta vei avea 5% este pueril după ce în primele 3 luni ai avut 2%, chiar dacă o mare parte din el, undeva la 0,7% din el, s-a dus spre plata datoriilor pe care nu le-ai făcut cu rectificarea din 2023. Bun, și pentru că se discută că la nivel global este o problemă, nu numai în România, desigur, România suferă imediat cum se schimbă ceva la nivelul european în privința economiei, dar pentru că situația este la nivel mondial dificilă, ca să nu spun că au fost și afirmații cu privire la ceva care nu s-a mai văzut de pe vremea lui Napoleon în privința datoriilor globale. Vreau să vă întreb, pentru că înțeleg că lucrați și pe o altă dimensiune, cea cu privire la inovație, tehnologii NATO, dacă se discută în acest moment despre o transformare economică la nivel global, care să includă și alte mecanisme decât cele cunoscute, să spunem, clasice. Din perspectiva Uniunii Europene, caracterul social și dorința de a crea un grup coeziv care să crească împreună pe toate palierele, fie că e România, Italia, Spania, a dus la o ineficiență a cheltuirii banului european și a creșterii economiei. De aceea vin soluții cum ar fi acceleratoare de inovație, cele ale NATO, în special cum ar fi Diana, care are rolul să crească modul în care anumiți bani sunt țintiți către anumite companii de formă startup sau puțin peste acest nivel, să creeze proceduri, procese, tehnologii prin care să creeze soluții pentru deep tech, pentru securitatea națională și pentru promovarea soluțiilor de funcție activă în a stopa situații noi de război în noi zone, pentru că, după cum ați văzut, sunt foarte multe conflicte care au pornit regional în ultimii 2 ani și care încep ușor să se unească cu alte conflicte. Și asta este un nou model de strategie de război în care se va ajunge ca mici conflicte să se unească între ele, să devină probleme regionale și astfel să ai un război mondial care are o sursă inversă cum au fost cele din anii 1900. Și acest lucru împinge și companiile și NATO, de exemplu, să finanțeze într-un mod direct mecanismele prin care să poți obține inovație fără să te mai uiți la componenta socială, de exemplu, cum e cazul Uniunii Europene. Este finanțare pură cu scopul de a crea tehnologie și de a ajuta companii prin acceleratoare să ajungă la punctul maxim mult mai repede și să ofere soluții pe piață care până acum nu erau. Mulțumesc foarte mult, domnule profesor. Continuăm InfoPlus.